bună ziua! Astăzi vom face un unboxing la un aparat de vopsit de la Bosch. Bosch PFS 3000-2. Câteva date despre Bosch PFS 3000-2. Tehnologie al paint, pulverizare ușoară a tuturor tipurilor de vopsele cu o singură sculă electrică, vopsire rapidă și uniformă a suprafețelor mari și pe suporturi puternice structurate, alimentare constantă cu vopsea și în cazul lucrului deasupra capului sau aproape de dol. Umerzirea pereților pentru îndepărtarea ușoară a tapetului. Sistem SDS, reumplere rapidă cu vopsea și curățare ușoară. Sistem de pulverizare a vopselor pentru lacuri, lazuri și vopsele pentru pereți. Putere 650W, 2 metri pătrați pe minut, capacitate rezervor 1000 de mili. Consum pe volum între 0 și 300 ml pe minut. 2,8 kg. Bosch. Design by Bosch, Germania. Să desfacem pachetul. Aveam furtunul. Compresorul cu cablul de alimentare și cureaua depus pe umăr. Manuale. Pistolul cu rezervorul, și cam atât. Aici avem manualul. Bosch PFS 3002. Avem niște garnituri, un dispozitiv pentru curățire după folosire, curățire diuză. Și avem și o sită. Instrucțiunile sunt și în limba română. Aici avem pistolul. Un mâner cu prindere una, sistemul de SDS de desfacere. Dacă priviți cu atenție aici,
Vopseaua se, când se termină, se adună. Vedeți, are o adâncitură, capacitatea 1000 de mililitri. Aici sunt garniturile, probabil că se schimbă. Avem aici 4 bucăți pentru schimb. Se poate pulveriza pe verticală, seta orizontal și punct când îl dăm la 45 de grade. Aici avem giuza pentru lavabil, pentru vopsele lavabile. Și mai avem o giuză pentru vopsea sau grunt. O să vedeți unde este amplasată acea giuză. Aici se conectează un capăt al furtunului prin răsucire. Furtunul are 2 metri. Deci treptele pentru reglaj se fac prin învârtirea acestui dispozitiv. El este gradat de la 1, 2 până la 5 și aici se conectează furtunul. Și deci când se reglează treptele debitului de aer. Avem compresorul cu butonul de pornire pe on. Selectăm modul de vopsire pentru garduri, mobilă și alte. Și aici pentru pereți. Putem vopsi orice. Deci, cum spuneam, giuzele pentru vopsea colorată și pentru vopsea albă sau var lavabil. Bosch PFS 3002, alimentare 220-230 V, 50-60 Hz, putere 650 W, made in Ungaria. Deci este fabricat în Ungaria. Aici avem un filtru și duza pentru vopsea.
se poate pune pe umăr, pare curea, un cablu de alimentare, de cred că are în jur de 2 metri, Fortuna are și un sistem de strângere, de prindere, după ce se folosește, din cauciuc. Înainte de utilizare, este indicat să citim manualul. Ne arată și pe aparat, pe pistol. Deci, recipientul în care se pune vopseaua este mai transparent. Când se pune vopseaua, se observă nivelul. Aici se montează sita și se pune vopseaua. Se strecoară. Se montează foarte ușor. Într-o simplă mișcare. Aici avem furtunul. Are 2 metri. În capăt se cuplează la compresor într-o simplă mișcare. Și celălalt capăt foarte ușor. Vă mulțumim pentru vizionare.